Hei, astăzi voi face coloring-ul din... coloring-ul din videoul anterior, că mi-a cerut o fată. Ok, deci ai nevoie de aplicația CapCut. Dai proiect nou și îți alegi orice video. Ok, eu l-am ales pe acesta. Ok. Apoi, dai la filtre și dai, ok, și dai abur. Ok. Da. Apoi da, la ajustează, dai contrast, minus 50, saturație 50, expunere 50, ok. Ok. Apoi dai la efecte, dai bling și stea 1. Ok, în fine. Și dați dimensiune 0, restul 100%. Și cam acesta este rezultatul. Da? Sper să vă fie de ajutor. Pa!